Salut lumea, eu mă numesc Ioana, iar acesta este al 3-lea episod de pe canalul meu. Dacă vă place, sper să dați like, share și abonare. Ok, vreau să vă zic că astăzi o să vorbim despre microbi. Acum puteți observa în imagini o fată care își roade unghiile. Știți ce riscant e să-ți rozi unghia? Chiar dacă ție îți face plăcere să-ți auzi acel crămțănit toată ziua, bună ziua. Uitați aici, sunt microbi. Tu atunci când bagi degetul în gură îți poți traumatiza într-un fel gura, pentru că acei microbi îți intră în gură și este foarte riscant. Toaleta murdară este cea mai periculoasă, pentru că te poți îmbolnăvi de multe boli și poți ajunge până chiar și la deces. Dacă tu nu îți păstrezi toaleta curată, poți să te duci la un medic, să vezi câte bacterii se pot întâlni pe toaleta ta sau chiar pe mâna ta. Și uitați, aici sunt zeci, sute, mii de bacterii. Acum trebuie să curățăm și toaleta, pentru că dacă nu curățați toaleta, bolile se răspândesc. Și chiar și atunci când tu speli mâinile după ce ai fost la căcuța, se prinde microbul de tine ca și cum ai fi lipit. Deci, după ce speli mâinile, ar trebui să fii mult mai atent unde îți bagi mânuțele, în guriță sau altundeva. Ok, grijă mare la robinetele, la robinete, la cărți. Când băgați un pix în gură, v-ați sfătui să nu o mai faceți, pentru că acel pix poate să pice pe jos și atunci tu te îmbolnăvești din cauza pixului. Ok, lumea, eu am fost Ioana și ne vedem la un alt episod. Sper să dați like.